Más inteligente que te han dicho hoy. I am digging there. It's just because I want to put some earth here because I have this gape from the rabbits. I'm scared to not go out. They stay very nice there inside, but sometimes one of them, the white one, it go outside from their hole, and I put the earth from there. It's much easy. If you're asking. Pat? Ok. Doar de beat? Sicriu. Nu, că e un singur cuvânt, nu? Groapă. Sicriu. Ce e sicriu? Casa mortului. 4 cuvinte. 4 leere de sicriu. Cine? Ei doi trebuie să... Noi doi. E bine? Mai bine. Cea dintre bine și foarte bine. Tu ai o fustină, ești o... aia... Asta e proprii.
Ai putea considera că este începutul sfârșitului. După intrarea glorioasă